Astăzi sunt foarte bucuros pentru că după foarte multă vreme conduc din nou o mașină nouă cu cutie manuală. Și nu doar atât, mai am un motiv pentru care să fiu bucuros. Mașina aceasta este sub 20.000 de euro și are o grămadă de dotări. Doamnelor și domnilor, haideți să discutăm despre MG ZS, un rival redutabil pentru Dacia Duster. Autovid.ro a lansat o nouă platformă pentru cumpărarea de mașini noi de la importatori și dealeri oficiali. Mecanismul e simplu și la îndemână. Practic ceri oferta de pe telefon și ești sunat în cel mai scurt timp pentru programarea unui test drive la reprezentant. Pentru că n-am mai condus de mult o mașină cu cutie manuală, despre asta vom începe să vorbim. Cum se simte o cutie manuală de fabricație 2024? Ei bine, se simte foarte bine. Aceasta este o cutie manuală în 5 trepte, deci nu doar că e o cutie manuală, dar este o cutie manuală în 5 trepte. N-am mai condus o cutie manuală în 5 trepte de pe Clio? Nu, cred că și Clio avea în 6 trepte. Nici nu mai țin minte. Cert este că aceasta este o cutie manuală bună. Și hai să vorbim în primul rând ce înseamnă o cutie manuală bună. O cutie manuală bună trebuie să nu te streseze atunci când ești în trafic, pentru că atunci, asta spun toți, îmi iau automată că nu vreau să mai mestec în mămăligă în trafic. Bun, ok. Dar dacă ești nevoit să mesteci în mămăligă, trebuie să nu depui efort prea mare. Ca să nu depui efort prea mare, totul trebuie să se întâmple fluid și intuitiv, fără să fii nevoit să te gândești prea mult la schimburile de trepte. Cutia asta îți permite foarte rapid să te înveți cu ea și totul este fluid și intuitiv. Acționarea ambreiajului este ușor de înțeles, mașina îți comunică atunci când e pregătită să plece de pe loc sau când nu este pregătită să plece de pe loc. Cutia aceasta în 5 trepte, foarte ușor se pot selecta rapoartele. Cursa nu este incredibil de scurtă, dar nici incredibil de lungă, este o cursă normală, dar cutia aceasta este precisă și nu mă așteptam la acest lucru. Niciodată nu simți că oare e a treia, oare e a cincea, oare e a... Nu, acționarea cutiei este foarte bine pusă la punct. Într-adevăr, timoneria se vede că are multă bucșăraie de cauciuc, pentru că se simte așa ca și cum să zic eu, acționezi un levier în o mare de cauciuc așa, nu ca la Honda, de exemplu, unde e ca și cum ai încărca o armă, așa, metal pe metal cutia. Aici nu, aici simți bucșăraie, timonerie, cauciucată așa. Dar lăsând la o parte acest lucru, pentru 2023, asta este o cutie, 2024, este o cutie foarte bună. Eu nu pot să cred că în sfârșit conduc o cutie manuală bună în 2024 și este una în 5 trepte și este pe o mașină care vine de la un producător britanic care își cam face mașinile prin China. Și mai e o premieră pe mașina asta. De multă vreme n-am mai condus o mașină cu un motor atmosferic 1.5 fără turbină. Asta se află sub capotă în 4 pistoane. E foarte interesant pentru că acesta este motorul entry level. Pe ZS poți să alegi așa 1.5-ul cu cutie manuală în 5 trepte în două variante de echipare, Excite și Exclusive. Excite e varianta de bază, Exclusive este ce avem noi. Următorul motor, și următorul singur motor, de fapt al doilea motor, este 1.0 turbo în 3 pistoane, fie cu o cutie manuală în 6 rapoarte, fie cu o automată în 6 rapoarte. Hai să vă zic o chestie foarte interesantă. Motorul entry level cu cutia entry level în 5 rapoarte manuală. Aceste două lucruri fac mașina aceasta să accelereze cel mai repede, 10,9 secunde până la 100 de kilometri, mai rapid decât 11,2 cât are 1.0 cu automată, dacă nu mă înșel, și aproape 12 cu manuală, nu mai știu. Oricum, 1.0 în 3 pistoane turbo este mai lent decât 1.5-ul acesta atmosferic cu cutie manuală în 5 rapoarte. Așa bătrânește, domnule. Vă zic de pe acum, dacă vreți să vă luați un ZS, cumpărați-vă mașina de bază. Nu vă luați mai mult, pentru că aici strălucește mașina aceasta, în varianta ei de bază. Și acum hai să vă zic de motor, da? 1.5 benzină, 141 Nm cuplu, circa 106 cai putere, motorul în 16 valve, simplu, după cum spuneam, fără turbină. Ce ar putea merge greșit la acest motor? Nu știu ce să vă zic despre fiabilitate, nu știu dacă o să mănânce ulei mâine, poi mâine, peste 5 ani, peste 2 ani sau peste 50 de ani.
dar pot să vă zic atât. E un motor simplu. De obicei, la aceste motoare nu prea are ce să se strice. Așa că, hei, ai și cele mai bune performanțe pe care le poți avea pe un ZS la ora actuală din paletarul constructorului de origine britanică. Toate astea le ai pe motorul basic. Super tare. Și dacă tot vorbim de motor și cutie, pentru că în ultima vreme producătorii auto încearcă să ne convingă de următorul lucru: ca să ai consum cât mai bun, trebuie să ai motor mic și cutie dublu ambreiaj, sau cel puțin o cutie automată. Nu mai poți să ai performanțe bune fără așa ceva. Bun, mașina asta are 1.5 atmosferic, cutie manuală în 5 rapoarte și în oraș, oricât aș fi accelerat, n-am putut să o fac să treacă de 8,5%. Acum e la 8,1% pentru că de, nu știu, 5-10 minute suntem pe autostradă. Dar în oraș, orice aș fi făcut, nu trecea de 8,5%. Vă zic eu, industria auto este 30% inovație, 60% marketing și 10% păcăleală. Suspensia. Care-i faza cu mașina asta? Tot vorbeam de ce se întâmplă în oraș. E foarte interesant. Suspensia aceasta își face treaba în oraș. Absoarbe bine vibrațiile. Acestea nu se transmit în habitacul. Ruliul... Acum am 100 la oră și dacă aș face un pic mai tare simt că mașina se răstoarnă. Ruliul nu e atât de bine controlat, într-adevăr. Nici la fratele mai mare, la HS nu era cazul și acolo era ruliul un pic mai mare. Dar și HS-ul avea aceeași caracteristică și anume o mașină confortabilă. ZS-ul are circa 1,7 tone. Nu este o mașină foarte ușoară, deși așa când o vezi de afară n-ai spune că are 1,7 tone, dar atâta are. Probabil că cine știe ce fel de oțel utilizează chinezii. Acum știți cum e? În vremurile astea mai moderne se utilizează anumite aliaje care sunt mai ușoare, se folosește sudura cu laser, care la fel și aceea mai scade din masă. Poate că la fabricile din China nu se folosesc aceste lucruri ca să scoți mașina la prețul ăsta, la sub 20.000, de fapt 17.000 cât ar fi aceasta, dar ajungem și la preț. Și probabil pentru că nu se folosesc aceste tehnici, mașina e un pic mai grea. În ciuda acestui lucru, cum vă spuneam, ăsta e consumul maxim 8,5 în oraș, iar acum deja e la 8,0 și sunt de, vă spuneam, 10 minute pe autostradă. Și dacă tot suntem pe autostradă, hai să facem un experiment. Să presupunem că treapta a 5-a este treapta de croazieră. Voi pune mașina în treapta a 4-a, care vorba aia ar trebui să fie treapta de accelerație. Am 87 km la oră acum, da? De la această viteză voi accelera până la 130. 3, 2 și în treapta a 4-a. Am 2800 de turi acum. 3, 2 și cior la fund. 95, 100, 110, 120, 130. Și acum vom menține această viteză. La 130 la oră, 134, 100 așa, da? Am 3500 de rotații pe minut. Motorul nu e gălăgios. Nu aud motorul. Mai mult aud curenții de aer trecând pe lângă mașină. Dar până și aceștia nu aud foarte tare. Mașina este super bine insonorizată pentru 17.000 de euro sau cât costă mașina asta. Și dacă tot vorbim de interior, vă spun sincer, eu mi-aș cumpăra mașina asta în varianta de bază Excite, nu exclusiv cum avem noi. Excite-ul este circa 18.000 de euro, cu rabla începe la 15.300, da? Și nu pierzi foarte mult, pentru că încă din varianta de bază, deși ai tapiserie din textil, n-ai instrumentar digital, ai instrumentar analog. Deși ai aceste lucruri, în mare parte, din nou m-am urcat în mașina aceea în showroom, în varianta de bază, în mare parte materialele tot plăcute sunt. În continuare aici pe bord ai acest plastic cauciucat, ceva foarte moale și plăcut la atingere. În continuare volanul are această piele perforată, adică și dacă ți iei varianta de bază, mașina tot e tare, tot e interesantă. Și apropo de acest plastic moale, se află și aici pe nuca de la schimbător și cumva e o plăcere în a schimba treptele de viteză. Din nou, fiind o cutie manuală, simțul tactil e foarte important. Nu e ca la o automată unde ai pus-o în drive și nu mai atingi levierul ăla decât când o pui în parc, când ai ajuns la destinație.
Ok, finisajele poate că nu sunt cele mai bune. Butoanele de aici de pe consolă nu prea stau ele drepte așa, stau unul mai sus, unul mai jos, unul mai sus, unul mai jos. Sistemul de infotainment nu reacționează la nimic, săracul. Nu reacționează la nimic. Dacă îi dau volum mai tare și apoi volum mai încet, setările se fac așa, într-un timp. Întâi se dă mai tare, după care mai încet. Durează un pic. Dacă acum selectez navigația, accept, a pornit navigația. Ok, sistemul de infotainment nu e cine știe ce, dar hei, există Android Auto și Apple CarPlay. Adică măcar poți să-ți conectezi telefonul chiar dacă nu se mișcă incredibil de bine. De fapt, dimpotrivă, se mișcă ca o tabletă de acum 6 ani. Dar ai un sistem de infotainment, ai o tabletă aici pe care o poți utiliza. Climatizarea nu este automată, deși are și controle pe ecran. Dacă intrăm aici în acest meniu al climatizării, există aici controle pe ecran, dar nu setezi tu temperatura 21 de grade. Setezi mai cald, mai rece și cât de tare vrei ventilatorul. Nu mă deranjează chestia asta, la acești bani nu pot să zic. Adică, hei, măcar am AC. Asta contează. Hai să vă mai zic de interior. La fel ca la HS, aceeași plângere, mi-ar plăcea ca scaunul să meargă mai jos, nu merge mai jos de atât. Reglajul este manual și la scaunul șoferului și la scaunul pasagerului, nu mă deranjează nici asta. Pe bancheta spate chiar e spațiu, adică e încăpătoare bancheta spate. Podeaua nu e atât de dreaptă ca la fratele mai mare, ca la HS. La ZS există un tunel un pic mai protuberant acolo pe mijloc. În continuare cred că cel puțin 2 adulți ar avea acolo spațiu. Portbagajul e de 448 de litri. E foarte mare portbagajul, ai și spațiu de sub, e foarte mult spațiu. Chiar mi se pare un portbagaj mai mult decât decent. De familie, așa, de băgat chestii acolo și de mers cu familia în vacanțe. Nu mai știu ce voiam să zic. Pe echiparea aceasta exclusiv nu am cameră pentru marș arrier, dar am senzor pe spate. Deci, hei, tot ai ceva care te ajută la parcare. Nu știu, mi se pare că MG ZS, exact acest model. De fapt, eu aș prefera sincer varianta de bază, nu varianta aceasta exclusiv, ci cea Excite. Aș vrea să o conduc pe aceea, dar din păcate nu era niciuna înmatriculată. Vă spuneam, doar am văzut una în showroom. Cred că mașina aceasta își va câștiga fani prin faptul că în varianta de bază vine cu exact acele lucruri de care ai avea nevoie ca să-ți ușurezi viața, ca să zic așa. Și pe lângă asta vine cu un interior care pare un pic mai premium decât e mașina de fapt. Nu o să păcălească pe nimeni acest interior, că e de Audi, dar nu-i rău deloc. Mașina aceasta este circa 19.400 de euro cu nivel de echipare exclusiv, dar după ce scazi rabla e circa 17.000. În banii ăștia primești tot ce vedeți aici, plus garanția Triple Care a celor de la MG, care e garanția 777, și anume, pentru 7 ani tu vei primi garanție în limita 150.000 de kilometri, asistență rutieră gratuită și servisare anuală, control anual gratuit la reprezentanță. 7 ani. Adică nici nu e o garanție din asta să zici că vor chinezii să-ți vândă mașina și apoi vezi tu ce faci cu ea. Hai să mai încercăm una. Am 50 la oră în treapta a treia, da? Un pic peste 2000 de rotații. 50 la oră, piciorul la fund. Acum 60 70 80 90 100. Oare chiar face 100 în 10,9 secunde? Cât spun chinezii, pentru că încep să... Nu avem pe nimeni în jur, ia să vedem. Ok. Treapta întâi, are vreun mod sport? SC off, ok. Yes. Ok. Bun. Deci 0-100, da?
50, 70, 80, 90, 100. Cronometrul spune 15 secunde circa. Dar poate n-am avut cea mai bună lansare. E 17.000 de euro, da, aia mai lăsați-mă în pace. Bun, cam asta a fost review-ul cu MG ZS, un model care cred eu că ar avea șanse să pună câteva probleme Duster-ului. Nu mă înțelegeți greșit, și Duster-ul are plusurile sale. Un interior mult mai minimalist, mult mai modern, tableta aceea care chiar funcționează, o grămadă de alte chestii pe care le are în plus Duster-ul. Designul exterior Duster-ul este mult mai frumos decât acest MG, dar și prețul e un pic mai măricel în funcție de echipare. Acum, mulți zic, cum? Motorul 1.0 entry level de pe Duster, nu vreau așa ceva, niciodată, să nu văd motorul 1.0 pe Duster. Ok, dacă te mulțumește mai mult 1.5-ul de pe MG, atunci ok, ia-ți MG 1.5 entry level. Dar dacă deja vrei să urci la un MG 1.0 automat, mai bine mergi la Duster și ți iei hibridul acela 1.6. E mai mulți bani, normal, e mult mai mulți bani, dar mai degrabă te duci acolo dacă vrei ceva automat. Nu știu, spuneți-mi în comentarii cum vi se pare mașina aceasta. Mie mi se pare că are niște puncte foarte super bine gândite pentru cineva care caută o mașină la banii ăștia. N-am mai condus de mult o mașină unde treapta a șasea e marșarierul. Yes. Treapta întâi. Aș putea să vă spun că mașina aceasta are tracțiune față. Să nu vă imaginați doar pentru că arată așa mai înălțată, e 4x4, nu. E tracțiune față, toate ZS-urile sunt tracțiune față. Din nou, aici un punct în plus pentru Duster. La Duster ai și variante 4x4. Fiecare ce își dorește. Spuneți-mi în comentarii care e părerea voastră despre MG ZS. Nu uitați, dați-ne un like dacă vi se pare că acest clip a fost util. Rămâneți pe Blog Auto. La revedere!